scoate-și gura, mă, și n-am luat portofelul. E acasă. Dă-i pace de rambani ăștia. Nu. Eu. Eu râdeam de ăla. Ha? De ce-o meu în spate? Se întâmplă, cred că și la unul care conduce de cine de nu apeși ambreiajul ăla, cum trebuie și puf, moară pe tot. Nu a fost vorba că am dat drumul prea repede și n-am accelerat deloc. Hai să văd unde... Staționez, uite aici, tot în pare. Uite aici, după mașina albă. Hai, ce Se bagă pe handicapați în loc să te bagi acolo. Dar n-am unde acolo, mă, omule. De asta tu te raspați și acolo. Unde? Las că și așa urc numai până tu și iau pantaloni și plec. Nu, lasă să ne băgăm acolo. Aici umblă poliția ca dracu, îți mai pute și o amendă pentru ce? Pentru nimica. Ia să văd. Unde e? Uite acolo, primul loc. Sau nu intri acolo? Unde e canalul ăsta, că e groapă, cred că. Nu. Ia să arăt că-l bag aici. Nu, Era un loc acolo. iar de filmele de handicapați. Stați, uite, bagă acolo taxi, bă, de la acolo. Uite, în spate de taxi, nu pot să o bag acolo. Las că știu, că o bag aici, pe spate. Unde, pe partea asta nu e tu. Aici, mă, lângă asta, gri. Hai, mă, dă cu spatele, du-te dracu dată, că n-am Lasă aici, în pula mea, că nu mai Nu. e și Uite mă aici, bag acolo. aici, nu, bă, Vezi, poate nu mă pot da jos din ea. cum sunt ăstea de bus? Auzi că pleacă el. Nu. Ai plecat tu acum. Bă, gata, pula măta. Stai, ți-o dau mai încolo. Ce vezi? Că n-ai voie să lași aici. Cât urcăm până în sus, altă e. Lasă aici tu. Bă, dă-te jos, nu. Că nu intri de net cu tine. Dă-te jos. Ce las că eu mă duc. Că mă dădeam să